Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Îmi place acest nou mod de a face reportaje, ei adună toate comentariile de la public și apoi le rezumă în rapoarte, este foarte nou pentru că așa putem cunoaște opinia publicului de pe diferite continente și țări, cum își vor fi dat seama cum gândește publicul despre viitorul serialului și al actorilor. Am văzut deja acest tip de informații pe alte platforme și îmi dau seama că 97% din audiență gândește aproape la fel. Din păcate eu cred că Halil nu va părăsi niciodată Nazmiye, Caramel, Oznur și Nanuka, pentru că Halil, când a decis să rămână cu oamenii aceia, au început să-și pună capăt propriului mormânt și își încheie cariera de actor pentru că Nanuka și Nazmiye îl împing în prăpastie. Cred că Halil începe să se trezească, dar cred că deja e puțin târziu, nimeni nu-l mai crede în Halil. Pentru că are o problemă psihologică care se numește mintomania, care este nevoia obsesivă a unei persoane de a minți fără a măsura consecințele minciunilor sale. Veți fi observat, de asemenea, că în acest scurt reportaj în care sunt rezumate comentariile publicului, că marea majoritate îl învinovățește pe Halil mai întâi pentru eșecul său ca actor, că banii erau mai importanți pentru el decât cariera lui, când Halil a pus la punct acea echipă pentru a-l scoate pe Sila din serial, îl provoc pe Dumnezeu crezându-se a fi un zeu al actoriei și că era faimos pentru personajul său Yaman și că nu avea nevoie de Sila, o mare greșeală, și s-a demonstrat că în acel serial celebrul cu audiența a fost Sila, un sete justiție divine. Totul a mers foarte prost cu jocul ei și cu calculele ei. Halil credea că a face lucruri indecente și imorale cu partenerul său Nanuka va crește ratingul și era cel mai rău lucru pe care îl putea face. A doua dreptate divină, publicul a fost foarte supărat pe Halil, nu din cauza atitudinilor indecente față de Nanuka, pentru că știm cu toții că ea moare de poftă să fie cu Halil și îi permite orice. Publicul s-a supărat cu Halil pentru că în persoana lui Nanuka a jignit, denigrat și a umilit sexul feminin, arătându-se ca un bărbat macho care face ce vrea cu femeile și știm cu toții că femeile din întreaga lume luptă pentru a-și apăra locul și demnitatea în societate de mai bine de 50 de ani și un nimeni ofensează demnitatea femeii. Nazmiye a devenit celebră, sunt și multe femei mult mai frumoase decât Sila și că orice actriță poate fi înlocuitoarea ei. Cred că este a patra justiție divină, publicul a încetat să-l mai urmărească pe Halil și a încetat să-l susțină pentru că i-a permis prezența, iar înainte ca presa Mahasine să spună lucruri similare despre Sla, publicul a trecut imediat factura la seria Esaret, lăsând-o aproape fără public și totul pentru că o actriță începătoare a vorbit așa despre Sla. O altă greșeală a lui Halil este că i-a permis lui Mahasine să spună atâtea lucruri despre Sila în prezența lui și în fața presei, cum ar fi că Sila nu este o actriță bună, că a fost iresponsabilă când și-a lăsat-o pe colegul de serviciu în picioare. Mulțumesc! Cred că ultima greșeală a lui Halil și că își va încheia cariera de actor va fi pe 14 februarie când la concertul său îl prezintă pe Mahasine Merabet drept iubita lui oficială. De fapt au o relație de vreo 7 luni sau mai mult, dar mai ironic și absurd este că Halil își face reclamă concertului în care își va prezenta noua cucerire publicului. O face cu imaginile și numele Sila, asta e deja paharul, a depășit toate limitele și încă o dată cu aceste reclame umilesc și denigral pe Sila. Poate e adevărat că Sila este într-o relație de dragoste cu Dogucan, de ce nu, dar ne face să vedem că Halil nu știe să piardă din cauza ego-ului sau, si totuși Sila a avut răbdare fantasii în tacere ca Halil decide ce să facă cu viața lui. Pe deasupra a trebuit să suporte toate lucrurile pe care i-a făcut Oznur și continua să-i facă. Si ca întotdeauna Halil nu s-a miscat și tot nu misca un deget pentru Sila, deci Sila poate face ce vrea cu viața lui. Asta întotdeauna va fi mult mai bine decât încercarea emoțională și dureroasă care a avut loc cu Halil. Câte infidelități a iertat Sila pe Halil pentru dragoste.
mulți, ei bine, acum Halil va trebui să continue să lucreze cu Nazmiye, Oznur și Nanuca, pentru că, după cum poate ați văzut, în acest reportaj marea majoritate a publicului își retrage tot sprijinul de la Halil în toate proiectele sale. La revedere Halil Ibrahim și tot s-a terminat, poate vei fi amintit doar ca un actor care a mai lucrat într-o serie. Am fost destul de surprins de asta, adevărul era că mai aveam o imagine despre Halil, citisem că este un bărbat conservator și principial și că provine dintr-o familie tradițională islamică, poate din acest motiv am crezut că este bărbat care a respectat femeile, dar fețe pe care le vedem, inimi pe care nu le cunoaștem, ce dezamăgire. Vă mulțumesc că spuneți lucrurile așa cum sunt. Și mă doare că totul este Sila. Întotdeauna îi voi sprijini pe Sila și Halil din momentul în care Sila a părăsit acel serial, am încetat să-l urmăresc. Mi-aș dori ca această situație de relație cu Sila și Halil să se termine acum. Și nu mai cred în ceva ce nu există. Și cred că nu au nicio dovadă a unei astfel de relații. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos, pa!